Salutare toată lumea, Review Țigări România aici. Și bine v-am găsit la un nou video foarte special. Stați că au căzut țigări. Băi, era să le bagi în cadru. Lasă așa, lasă așa. Așa. Astăzi avem un video extrem de special. Azi vom face review la Marlboro Gold din America. America venim. Le-a adus un prieten care a fost în America. Un prieten sabadas. Da, un prieten care a fost în California și i-a cerut un alt prieten să aducă un pachet de țigări și a cumpărat acest pachet de Marlboro Gold, sau cum se numea mai de mult Marlboro Lights. Acestea evident sunt niște țigări speciale, fiind din America, unde țigările de la ei sunt considerate cele mai bune și cele mai frumoase pachete. Arată așa în perspectivă peste tot, Gen, cură, vedeți că n-ai față. nimic, n-ai nicio poză de urâtă, scrie aici numai smoking, warning, căcat. Frumos, bă. Stai că sunt puțin ocupați aici cu chestii, venim imediat la tine. Și da, așa arată țigările. Este Marlboro Gold. Am întâmpinat niște dificultăți tehnice, deci da, acestea sunt țigările. După cum vedeți cât de frumos este pachetul Arată-ți aici. și pe fund, arată-ți Stai pe mă fund. prostule. Așa ți rămân, Aici vedeți timbru de California CA, așa ca la americani. că aia abreviarea California la ei. Aici Filter Cigarettes, după cum vedeți ce frumos este pachetul. Aici sigla Philip Morris. Pe care ce și un Surgeon General's Warning. Asta zis, mă, arată ca în filme țigările astea. Quitting smoking now greatly reduces serious Yeah, or Birmingham, health. Birmingham. După cum vedeți, underage sale prohibited, adică n-am voie la minori, adică Da. la ei sub 21 de ani, că la ei doar de la 21 Că de numai în două state se mai vând la Smooth 19 original ani. flavor. Dar noi cum suntem în Pennsylvania, noi Gold putem să fumăm pack. la 13 ani. Mai de mult se numeau Marlboro Lights, dar le-a schimbat în Marlboro Gold. Și acum, bineînțeles, le vom testa. Țigările miros ca țigările de aici, mi-au spus Dar așa hârtie. review Țigări România. Servește un loc, să fie review mai interesting. Ok, aș putea să acasă. Și ca cameramanul să ne filmeze doar așa mâinile și scrumiera aici. Și fete, mai în spate. Ale. Deci vreau și eu o țigaretă dintre aia. Se poate? Se poate la toți? Se poate, domnul... Vezi, o să-mi filmez acesta muia. este Era odată. aprovizionarul nostru de țigări de Marlboro. Să-i se filmă mâna, așa. frumos, Călin cu țigara. Metalcore. Uitați și voi, am bătut-o puțin, am intrat puțin tutunul în ea. Uai, ce bine e bătut în masa asta Nu plină știu, de dar știu că și mâzgă. Marlboro ăsta Gold în America e cu filtru portocaliu, dar se cu filtru antitumătic, cred că diferă de la un stat la altul. Probabil. California e un stat mai antifumos, deci probabil nu sunt cele mai bune. În California probabil. nici n-ai voie să fumezi pe stradă. Probabil California așa mai anti-BLM, de aia filtrul este alb sau nu este de culoare în general. Nu știu, eu îți dau părerea și eu, nu am filtrat. Cu bricheta. Stai că vreau să-mi aprind cu chibritul, dar nu pot să fac un cadru. Bă, Eu mi-a arătat fața. cred, pentru o milisecundă. A, e. Tăiem. Oricum n-ar fi prima oară. Exact. Da, nu mai ține, bă, Ține, mă, handicapată. de Țin frumos. Să stai așa, stai să... De fapt n-am... Vreau să, că mi-am aprins cu Ia, stai, bricheta cred că- ia, stai, mă. Transylvanian Frost. Ia, stai Dacă să... te dai un cameraman Ui, bă, perfect. dedicat, poi putea să te ridici în picioare. Lasă, bă, uite, perfect stăm așa. Că uite ce POV e aici, dacă se vede și domnul din stânga mea. Și domnul din dreapta mea pasat de POV-ul ce meșmecher este. Nu? Uitați-vă domnul din dreapta mea. Ce POV șmecher Da, aveam. dar important este review Țigări România. Da, da, stai să arătăm Alex, aici și... Alex Metafolk. Opa, i-am zis numele în greșeală. Aceste țigări sunt mult mai aromate decât oricare de la noi. Bă-s bună. Da, da, într-adevăr e bună. Gen n-au gustul ăla așa de Marlboro Gold pe care ar trebui să-l aibă, gen țigările cum scrie în advertisement. Bă, da. Dar nu sunt nici prea tare așa, nu. Nu sunt, pe normal astea sunt cele mai slabe dintre mui Marlboro ai? clasice. Bă, nu știu, nu mi se pare că ești de slabe, adică sunt cam ca niște, nu știu, Astea 7 sunt cam la fel de tare. na, nu mi se pare mai tare, nu știu. sunt mai tare. Nu știu, așa ca feeling când trag din țigară, cel puțin părerea mea personală. Dar Este ei că- se simte fumul mult mai fin gen în gură. Da, mi se pare că mi-aduce aminte un pic de Benson. Țigările Benson au fum așa de fin în gură. Bă, nu prea. Bă, dacă fumezi Benson negru... Și gen e aftertaste-ul ăla așa un pic de, nu știu,
Ori în se numesc America la sunt mai tari țigările, aici mi se pare că e cam la fel de tare ca un Marlboro roșu de la noi. Bă, da. Cam da. Ăstea la fel de tare ca Marlboro roșu. Da. Să știi că da. Da, că nu sunteți rângând. Da, aftertaste-ul ăla așa, gen cu un gust nume, mai specific să zic așa. Așa mai de americani. Nu, gen, nu simți aftertaste-ul ăla așa un pic în vârful limbii? Da, de... Parcă mă simt într-un Aston Martin, bă, cum filmezi de Mă astea. simt așa... Pun 3 kg pe mine ca să țin țigări în Da, America, ăsta știi? din Breaking Bad, Jesse Pinkman. Slăbești 70 de kg ca să Mă fii de doare în astea. pula, nu m-am Bă, uitat. deci astea sunt țigări americane pentru a pune kilograme pe tine. Aceste țigări au un aftertaste de ulei de prăjit, de la friftoză, probabil. De la Mac. De la McDonald's, am și fost mai devreme la McDonald's centru, se menționează, pentru că noi acum ne aflăm în Belgia și aceste țigări le-am luat prin metode... Da, bă, că am zis la începutul videoului cum le-am luat. Să nu uităm, America, țara adminului preferată. Adică... Unde ți tatuajul pe cur cu America? Sau Nu-l arăt. chiloții americani? Dar șapca americană nu arată. Na, nu am de data Da, asta. dar șapca asta cu trupa, asta este Da, americană, să văd, trupa? nu, e engleză. Na, e căcatul dracu. Băi, bun. Și am cu trupă germană, deci nu ne conformăm. Da, am aici hanorac american. Eu am tricou american. Păi și eu am hanorac american. Probabil țigara asta, probabil video ăsta o să dureze un pic, că țigarele astea se fumează destul de greuți. Chiar să fumeze greu. Pe Da, tot da, spune. scurtă. Dar chit că gen nu asta sunt des prea tare, că de nu am apăsat, am trântit de 2-3 ori. Asta e Nu așa mai de... contează. Nu contează, în des. Asta e așa mai de savurat, bă. Bă, contează să îndești pe una bună, frate. Corect. Reală. Deși tu la bună. Lasă, bă. E când ești golea de la Nu, dar Maramureș. sincer așa, gen, cum simt fumul, gen, Deci ce așa, vrei fiind în tu? gură, îmi două senzații, gen... Gen, fumul vine cam la fel de plin ca la sobraniurile alea de 50 de lei. Țigări de nostalgie, frate. Bine, dar și prețul e relativ mare. Cât? $11,90. Să Cât moară un do- cât Franța. un dolar? În jur de 4,55. 4,90, scuze. 4,50 de pachetul de țigări. Mă, pis. Mai mult. Da, mă, de aia și câștigă. Pe 50 așa, gen, zic. Aia câștigă mai mult. Ce De-aia- câștigă boschetarii care stau cu corturi? Câștigă aia. Da, mă rog, stai să pun pachetul. Se vede oare la cameră? Da, Nu, da, da, camera. se vede, dar se vede mai... Vreau să-l pun aici mai că... Țigări americane. Dar lasă-l așa lângă domnul Review Țigări România. Nu se vede sigla Marlboro mai Țigări bine. americane. Nu contează. Puteți continua. Sunt făcute în America. Nu ca Marlboro de America, care sunt făcute în România. Ce Tutun sunt de făcute aici. în Ungaria, în pui mei, că aduce tutunul din Ungaria. Da, sunt făcute aici. Da, e partea a doua, din Alea cu păcate. frunze de nucă, cu crenguță de stejar. Nucșoară. Alea, da, tutun. Nucșoară. Aia, da, țigări. Și cu scame din buric. Da, cu ale domnului care Așa are acest reacționează POV. un om român la țigările americane. Americane. Birmingham. Fuck off! Birmingham accent. Fuck off! Na. Fuck off, mate. Bă, Fran, știi, țigările astea sunt din California, produse, mi-aduc aminte un pic de... De Arnold De Elon Schwarzenegger. Musk. De Arnold Schwarzenegger, care era primarul. Artistul acela, Fran, internațional, care cânta aia, Jola, Jolie... John Lee. Aia, mi-aduce aminte un pic de... Cum e? Toparc îl chema. Turpark. Așa. Turpac. Al Turpac? Turpac, frate. Bă, genial Turpac ăla, bă. Alea, na. Știi că și-a făcut și brand Lurpac de creme și de dăstea? De unt. Apoi dă-l în De pulă, unt, că-i bă, mort stai acum. că-s prost, bă. John Lee. Bună, țigările mele pe terminate. Și la mine. Ce notă dați? Că eu deja am terminat țigara, că mai harnic. Bă, ce merită un 10 din partea mea, că sunt foarte bune. Bă, da, 10. Aș mai fuma, de aș mai găsi, dar nu pe la prețul ăla. Într-adevăr. Aș da 5 lei. cam Băieți, exagerat. țin să vă anunț că următorul review va urma cu un pachet de Marlboro roșu de la XXL Germania cu 30 de țigări în el. Nu, bine. Nu. Săptămâna viitoare va urma acel review. Și da, eu am fost review țigări România. Aceste țigări m-au impresionat, m-au dat pe spate. Te-o mângă la coaie. Da. Eu sunt americanul vostru
BMW. Cigarette review Romania, of America, and of course we gonna make a video of another cigarette pack, but you need to comment the cigarette pack that you want. Subscribe, like the video. Subscribe, like video, comment, all. And I was review of the cigarettes of Romania. And I see you next video. Goodbye. Kiss love.